Cam așa. Special technique of shadow boxing. Dintr-o bucată, subsemnatul la Pac Studio. Pe 2011 zic, nu strica muzica. În efect pentru hip-hop live. Înțelegi ce vreau să zic. Acum un pic să-ți explic. Ia. Lucrez în condiții grele jos în subsol. Îl văd pe diavol cum caută după petrol. În 2012 de ultimul spectacol. Îngrămădiți-vă, luați bilete la Miracol. Satelit pe montat, începe transmisia. Ne bagă filme angro, amplifică criza. O dau cu harpul, vine OZN-ul. Holograme pe cer cu Dumnezeu. Ne-au mințit ani de zile la greu. Avem legământ pe acest pământ sfânt, care ne e mamă și mormânt. Ascultă-mă ce scânt. Îmi bate-n piept o inimă de dac. De acolo sus, din Carpați, simt că mă trag. Nu porv un logo, ca vreun gogo. Man, meteam care-și vinde pe măsta să aibă merțan. Și dacă vii cu pace pe strada mea, bine ai venit. Subsemnatul explicit, acum am ieșit.